Îți amintești filmul Love Story din 1970? L-ai văzut și tu? Ai plâns și tu la el? Eu da. Și părinții mei la fel. Nu cred că au fost prea mulți spectatori care să nu fi vărsat măcar o lacrimă când l-au văzut pentru prima dată. Jenny moare la 25 de ani și Oliver rămâne singur, distrus pentru totdeauna. Filmul ne făcea să realizăm cât de fragilă e viața, cât de repede poate dispărea persoana de lângă noi, cât de puțin timp avem împreună garantat. Dar acolo era ficțiune, vei spune, o poveste de iubire scrisă special ca să ne emoționeze. Și totuși, lacrimile noastre nu erau reale degeaba. Simțeam că acel film transmite ceva despre realitatea pierderii cuiva pe care l-a iubit cu adevărat. Că după ce iubirea te-a transformat, nu mai ești niciodată același om. Astăzi îți voi povesti 3 alte povești de dragoste, doar că protagoniștii din celelalte filme love story pe care te rog să ți le imaginezi sunt Rembrandt, C.S. Lewis și Joan Didion. Și deși în filmul american povestea lui Oliver se termină imediat după moartea lui Jenny, în viața reală noi știm continuarea. Rembrandt a mai trăit 27 de ani, C.S. Lewis încă 3 ani, iar Joan Didion încă 18 ani. Iar viața de după pierdere este miza acestui episod. Vom vedea mai întâi cum s-au iubit acești oameni și ce a însemnat iubirea pentru creația lor artistică. Apoi vom vedea cum au rămas singuri și cum pierderea i-a transformat irevocabil. Iar la final vom înțelege ce a rămas după ce iubirea i-a transformat pentru totdeauna. De ce vorbesc despre asta pe canalul Psihologia Vieții după 50? M-am gândit să abordez acest subiect pentru că iubirea profundă, nu romantismul de la început, ci iubirea construită de-a lungul deceniilor, este una dintre marile teme ale vieții noastre. Și totuși suntem atât de prinși în jocul vieții, în cariere, în responsabilități, în rutina zilnică de 20 sau 30 de ani împreună, încât uităm să ne oprim și să recunoaștem cât de extraordinar de fragilă și de prețioasă este fundația pe care stăm. Cele 3 povești reale de iubire pe care le vei auzi astăzi despre artiști extraordinari care au iubit profund și au pierdut tot, reprezintă invitația la reflexie pe care ți-o fac azi. Morala și concluziile care se desprind, cred eu că nici nu sunt necesare, pentru că poveștile în sine sunt 3 oglinzi în care vei vedea ceea ce ai tu de văzut în acest moment. Ești la A Trăi ca și cum ai ști, un podcast care începe azi cu prima poveste de iubire pe care vreau să ți-o spun, și anume cea dintre Rembrandt și Saskia. Suntem în anul 1631. 2 tineri se întâlnesc în casa din Amsterdam a faimosului dealer de artă, Hendrik van Uylenburg, fiecare din motive diferite, dar destinați să se întâlnească acolo într-un moment care le va schimba complet viața. Saskia van Uylenburg venea dintr-o familie nobilă, dar rămăsese orfană de ambii părinți și se mutase la vărul ei, Hendrik, pentru a trăi în Amsterdam. Și în aceeași perioadă, un tânăr pictor de 25 de ani, Rembrandt van Rijn, se mutase din Leiden la Amsterdam și locuia în aceeași casă a aceluiași Hendrik, unde îi picta portretele clienților bogați ai dealerului de artă pentru a-și construi reputația și cariera. Saskia avea păr auriu roșcat, o privire jucăușă și ușor timidă și manierele unei aristocrate, crescută în confortul unei familii nobile, în timp ce el era fiul unui morar. N-avea prea mulți bani, dar avea o încredere arzătoare în talentul său și o ambiție de a deveni faimos și bogat. Cei 2 se îndrăgostesc. Evident, totul este rapid, conexiunea dintre ei este instantanee, genul de iubire care sparge toate regulile sociale ale timpului.
Vă imaginați că o parte din rudele Saskiei au protestat violent când au aflat de logodna lor nepotrivită ca nivel social și la doar câteva luni după ce se cunoscuseră. Pe 8 iunie 1633 s-au logodit oficial. Apoi au așteptat aproape un an până când s-au căsătorit într-o biserică mică de sat, unde puteau scăpa de presiunea și judecățile familiilor lor. Căsătoria cu Saskia i-a adus lui Rembrandt iubire intensă, dar și stabilitatea financiară pe care și-o dorea. Perioada dintre 1634 și 1642 a fost cea mai fericită și cea mai productivă din întreaga lui viață. Ani în care a simțit că totul devine posibil pentru prima dată. Avea multe comenzi, se mutase într-o casă mare care era și atelier și școală. Era deja faimos în Amsterdam. Saskia a devenit mult mai mult decât o muză pasivă pentru el. Era transformată în persoana pe care o picta mereu, în costume luxoase, acoperită în perle, îmbrăcată ca zeița Flora, cu flori în păr, radiind de fericire pământească și de promisiunea unor ani întregi împreună, care păreau garantați de puterea sentimentelor lor. În picturile acelea din acești ani fericiți, vedem că o picta pe Saskia de parcă lumina venea direct din propria ei piele, ca și cum ea era sursa primară de lumină și de culoare care îi permitea să vadă lumea în toată frumusețea ei. Și apoi, desigur, o desena și în schițe și în gravuri rapide, în ipostaze domestice, experimentând mereu cu corpul și cu chipul ei. Viața lor, desigur că nu era doar ușoară. Cuplul, din păcate, pierde 3 copii. Dar totuși, Saskia rămâne iar însărcinată și, deși după fiecare sarcină era din ce în ce mai slăbită, ei sperau că poate de data aceasta totul va merge bine. În plus, în 1642, Rembrandt primește una dintre cele mai importante comenzi ale carierei sale. Comanda pentru realizarea tabloului Rondul de noapte, un portret de grup monumental, pentru care primește și o sumă uriașă pentru acea perioadă. Era la vârful carierei profesionale, la vârful fericirii personale și la vârful a tot ce visase el vreodată să realizeze ca artist și ca om. De la 1640 sărim 300 de ani înainte în timp. A doua poveste pe care vreau să ți-o spun e despre C.S. Lewis și Joy Davidman. Poate îți amintește marele C.S. Lewis, foarte cunoscut pentru cărțile din seria Cronicilor din Narnia, aparent cărți pentru copii, dar în realitate niște cărți minunate și pentru adulți. El era savant și profesor de literatură la Oxford, cu adevărat o minte luminată și era foarte faimos în epocă, mai ales pentru că din ateu se convertise la creștinism și știa să explice cu exemple din literatură marile concepte teologice, atât pentru publicul educat cât și pentru publicul larg. Relația lor începe cu schimburi de scrisori în 1950, ca între doi intelectuali care, deși nu se cunoscuseră niciodată fizic, se descoperiseră prin cuvinte scrise și se creează o conexiune neașteptată. Joy era poetă și scriitoare americană. Trăia într-o căsnicie dificilă cu un alt scriitor, alcoolic și infidel. Avea 2 copii mici și avea o istorie foarte interesantă. Fusese parte din Partidul Comunist American și apoi se convertise la creștinism după ce îi citise cărțile lui C.S. Lewis, cărți care o transformaseră complet. Louis îi răspunde scrisorilor ei și cei doi încep să aibă o corespondență destul de lungă și densă despre credință, despre literatură, despre natura vieții, despre sensul într-o lume care părea adesea lipsită de asta. În august 1952, Joy călătorește în Anglia și se întâlnește cu C.S. Lewis pentru prima dată la un hotel din Oxford. Moment care va schimba viața ambilor pentru totdeauna. Lewis avea 54 de ani. Era un celibatar convins, care scrisese teorii elaborate despre iubire.
dar care nu o trăise niciodată în mod romantic. Iar Joy avea 37 de ani și venea dintr-o familie de imigranți evrei din New York, unde fusese considerată un copil minune pentru că absolvise liceul la doar 14 ani și luase un master la Columbia University la 19 ani. Când au început să vorbească față în față pentru prima dată, au descoperit că sunt perfect potriviți ca minți analitice și creative, ca parteneri intelectuali care înțeleg exact ce vrea să spună celălalt înainte să termine propoziția. Vizita inițială a fost un succes uimitor, care a depășit așteptările ambilor. Relația lor se adâncește. Și în 1953, Joy se mută definitiv în Anglia cu ambii ei copii mici, după ce se separase de soțul care o înșela. Joy devine mult mai mult decât o prietenă pentru Louis. Pe măsură ce anii trec, conexiunea lor devine mai profundă. Louis lucrase întotdeauna singur, dar Joy îi devine partenera care îl susține. Joy ajunge chiar să spună despre Louis undeva așa: pot să-i spun cum să scrie mult mai bine decât își poate recomanda el singur, fără ca el să-și piardă astfel vocea lui distinctivă. Aceasta reprezintă o formă rară de iubire intelectuală între doi scriitori. Capacitatea de a-l ajuta pe celălalt să devină mai autentic, fără să încerci să-l schimbi sau să-l transformi în altcineva. Joy devine coautoare neoficială la Till We Have Faces, una dintre cele mai importante și mai complexe cărți ale lui C.S. Lewis. Cartea despre care el însuși spune că este cea mai bună lucrare literară pe care o scrisese vreodată. Ea îl ajută să scrie, îi editează cu atenție la detalii fiecare capitol, îi oferă feedback constant și direct și îi dă idei care deschid direcții noi și care îl provoacă intelectual în fiecare zi, ca să gândească mai profund despre ceea ce încerca să comunice. În 1956, Joy este diagnosticată cu cancer osos în stadiu avansat, care îi pune în pericol viața. Și câteva luni mai târziu, când era pe patul de spital și doctorii credeau cu certitudine că va muri în câteva săptămâni, Louis o cere în căsătorie și un preot anglican acceptă să oficieze ceremonia creștină la patul ei de spital într-un moment de mare vulnerabilitate și intimitate. Apoi se întâmplă ceva pe care nimeni din echipa medicală nu l anticipase ca posibil. O remisiune a cancerului care îi șochează pe doctorii care o trataseră. Cancerul se oprește din progresie și durerea se diminuează dramatic. Joy se recuperează suficient cât să poată să se ridice din pat și să poată călători cu asistență medicală minimă. Și în iulie 1958 li se împlinește un vis. Cei doi pleacă împreună în luna de miere în Irlanda și acelea vor fi cele mai fericite și mai intense zile din întreaga viață a lui Louis, care avea atunci aproape 60 de ani. Urmează aproape 3 ani de fericire intensă și de colaborare creativă profundă. Ani în care Joy îl ajută pe Louis cu scrierea fiecarei cărți noi și îi reorganizează casa de la The Kilns în timp ce el scrie și continuă să predea la Oxford. În octombrie 1959 însă, cancerul revine cu agresivitate crescută. Și Joy începe din nou tratamentele care o epuizează complet, iar la scurt timp după aceea starea ei se înrăutătește rapid și ireversibil. A treia poveste pe care vreau să ți-o spun ne duce în America anilor 50. Ea este despre Joan Didion, faimoasa jurnalistă, eseistă și scriitoare, și despre soțul ei, scriitorul John Gregory Dunne. Cei doi s-au cunoscut la sfârșitul anilor 50, când amândoi erau reporteri tineri și ambițioși la începutul carierei lor în jurnalism, fiecare încercând să-și construiască o reputație într-o industrie competitivă și dificilă.
Ea venea din California, unde crescuse ca fiica unui ofițer de aviație care se muta tot timpul de la o bază militară la alta, experiență care o marcase cu o sensibilitate acută la schimbare. Iar el venea din Connecticut, dintr-o familie irlandeză, catolică, puternic ancorată în tradiție și ritualuri religioase, cu un simț dezvoltat al umorului caustic și o capacitate rară de a vedea absurdul și comicul în aproape orice situație serioasă. S-au căsătorit în 1964 și au plecat împreună în California, unde au început să scrie scenarii pentru Hollywood, pentru a-și plăti facturile, în timp ce lucrau simultan la propriile lor cărți și articole de revistă care contau mai mult pentru ei decât orice scenariu comercial. Ceea ce îi lega depășea munca comună sau ambiții literare individuale. Se trezeau dimineața și Joan făcea cafeaua în timp ce John citea ziarele cu voce tare, comentând fiecare articol interesant sau absurd, iar ea asculta și lua notițe mentale despre ce merită să exploreze mai târziu în scris. Își citeau unul altuia absolut tot ce scriau, fiecare propoziție, fiecare paragraf, fiecare capitol, indiferent de stadiul de elaborare. Și acțiunea asta nu era o obligație socială, nici o politețe conjugală, ci era nevoia reală de a avea mintea celuilalt, pentru a înțelege ce anume încercau să spună în propriile texte, care adesea le scăpau sensul până când celălalt îl clarifica. Erau faimoși pentru petrecerile și întâlnirile unde aveau invitați cele mai iluminate minți ale vremii și unde se discuta politică, literatură, se analiza mass media, echilibrul puterilor în stat, fragilitatea națiunii americane. Și oriunde se mutau, din Malibu în Los Angeles sau la New York, indiferent de schimbările externe majore, structura lor zilnică internă rămânea neschimbată. Scriau separat dimineața, fiecare în biroul lui, citeau textele unul altuia după amiaza și își ofereau păreri direct și neîndulcit și seara discutau despre tot ce observaseră și gândiseră în cursul zilei. 40 de ani de viață îngemănată, construită meticulos prin repetare zilnică, prin aprofundare. 40 de ani în care mintea unuia devenise extensia organică și necesară a minții celuilalt, în moduri pe care nu le-ar fi putut explica complet cuiva din afara sistemului lor comun. Când te uiți astăzi la arhiva lor păstrată la New York Public Library, poți vedea ceva extraordinar, care depășește o simplă colecție de documente personale. Manuscrise acoperite cu notițele lui John, scrise pe marginea textelor ei în cerneală roșie, sau alte manuscrise cu observațiile ei pe textele lui John, scrise cu creionul. Tot felul de corecturi încrucișate, care arată cum fiecare îl împingea pe celălalt să fie mai clar, mai curajos în exprimare. Arhiva demonstrează vizual că ei nu erau doar doi scriitori talentați care se iubeau și trăiau împreună în aceeași casă. Ei deveniseră un creier comun de gândire și de percepție a lumii care funcționa ca un organism singular, să spunem, cu două minți complementare. Am văzut cum s-au iubit acești oameni și cum iubirea a devenit fundația întregilor existențe. Acum vine partea pe care nimeni nu o poate anticipa de adevăratelea. Pierderea care transformă totul irevocabil. În iunie 1642, Saskia moare la doar 29 de ani, după o boală lungă, cel mai probabil tuberculoză. Rembrandt rămâne cu Titus, singurul copil care le supraviețuiește, dar care era tare mic, era în vârstă de numai 9 luni. În același an, el își finalizează tabloul acela monumental, Rondul de noapte, un tablou la care lucrase 2 ani și care i-ar fi asigurat poziția de nezdruncinat în rândul aristocrației din Amsterdam. El primise această comandă pentru a reprezenta membrii miliției civile din arondismentul 2 al Amsterdamului,
O comandă extrem de importantă și care trebuia să pună într-o lumină favorabilă fiecare persoană reprezentată acolo. Dar Rembrandt nu face un tablou de grup convențional. El inovează. Tabloul lui șochează. Cei pictați nu se simt suficient de flatați de reprezentare și tabloul, în loc să fie un succes, este primit cu reacții amestecate. Dar, în mod evident, nu este un succes. După moartea Saskiei, Rembrandt decade în ochii publicului. Din adoratul pictor se trezește fără comenzi și ocolit. Cade în depresie și într-un gol creativ și aproape 2 ani nu face niciun desen. De fapt, după moartea Saskiei, Rembrandt abandonează complet pictura în ulei pentru aproape 10 ani. Însingurat, rămas fără nimic dintr-o dată, preferă să hoinărească în aer liber și execută exclusiv desene și gravuri. Nu mai primește comenzi, desenează ce vrea, cum vrea. Descoperă o libertate pe care nu și-o permisese când urmărea faima și când executa portrete la comandă. De altfel, astfel el devine primul artist independent, cu mult înainte ca acest tip de artă și de viață să ajungă la modă. Când revine în cele din urmă la pictura în ulei, după acești ani de absență voluntară, totul se schimbase fundamental în arta lui. Culorile au devenit mai întunecate, sumbre, compoziția lui era mai densă și mai comprimată și subiectele mai grave și mai încărcate de semnificație simbolică. Rembrandt începe de asemenea să picteze autoportrete obsesiv. Umbrele devin elemente dominante în aceste autoportrete și pare că întunericul înlocuiește lumina care caracterizează lucrările sale anterioare, din perioada fericită, când Saskia trăia și totul era posibil. În aceste autoportrete târzii apare un om care te privește direct, cu o sinceritate despre ce înseamnă să ai cicatrici care nu se vindecă niciodată complet și care arată cum cineva care a pierdut fundația întregii sale existențe încearcă să continue să trăiască oricum. Așa a fost viața lui Rembrandt după pierderea Saskiei. Dar cum a fost pentru C.S. Lewis și Joy, care se bucuraseră de cei 3 ani de fericire intensă. Joy moare în iulie 1960. Lewis va scrie mai târziu că a avut la 59 de ani genul de fericire intensă pe care majoritatea oamenilor o experimentează la 20 de ani, când totul pare posibil pentru prima dată. Lewis începe să scrie imediat după moartea lui Joy în niște caiete mici pe care le ținea ascunse. Scria noaptea când nu putea dormi și când durerea era atât de copleșitoare încât singura modalitate de a o face suportabilă era să o pună în cuvinte organizate pe hârtie. A Grief Observed, o suferință sub lupă, publicat în 1961 sub pseudonimul N.W. Clerk, pentru că Lewis nu voia ca cineva din cercul lui social sau profesional să știe că el, teoreticianul creștin celebru, care scrisese atât de convingător despre credință și speranță în cărți citite de milioane de oameni, era de fapt un om complet zdrobit de durere, care nu găsea niciun răspuns satisfăcător la întrebări care îl chinuiau în fiecare noapte de insomnie. Prima propoziție din A Grief Observed spune totul despre natura experienței lui. Nimeni nu mi-a spus vreodată că doliul se simte atât de mult ca frica viscerală și fizică. Doliul pentru Lewis devine identic cu frica. Frica că o va uita complet, frica că își amintește greșit cum era ea de fapt, frica că prezența ei dispare din ce în ce mai mult pe măsură ce zilele trec. El își trăiește doliul exclusiv prin cuvinte scrise în intimitate completă.
Scrie despre declarațiile complet nebunești de iubire, despre rugăminți disperate pe care le șoptește în miezul nopții, când nimeni nu îl poate auzi și când rațiunea dispare complet sub presiunea emoției brute. Notează cum amintirile precise despre Joy încep să se estompeze inevitabil, despre cum încearcă disperat să o țină vie în minte, dar simte constant că ea îi scapă printre degete, ca nisipul care nu poate fi reținut, indiferent cât de tare strângi pumnul. Scrie întrebări directe care nu au niciun răspuns posibil în cadrul credinței sau logicii. Ce urmează după ce agoniile acestea se vor stinge gradual? Unde este ea acum, în acest moment precis? Mă mai iubește sau moartea a șters complet tot ce era între noi? Rembrandt nu mai pictează. Lewis scrie în caietele acestea pe ascuns. Dar ce se întâmplă cu Joan și John? Joan scrie data precisă, ora exactă. 30 decembrie 2003, ora 9:05 seara. Și locul exact unde se întâmplă, livingul apartamentului lor din New York, unde se așezaseră la masă să ia cina ca în orice seară obișnuită din cei 45 de ani de viață comună. Ea era în cameră cu el, la câțiva metri distanță, când John a suferit un atac masiv de cord și a murit aproape instantaneu, trecând de la viață la moarte în câteva secunde, fără niciun semn de avertizare prealabil. Contextul face totuși și mai impresionant prin suprapunerea unor tragedii simultane, pentru că în aceeași noapte, în același timp, fiica lor, Quintana, era inconștientă de câteva zile în secția de terapie intensivă a unui spital din New York. Era în șoc septic sever și asta era după ce avusese aparent o gripă obișnuită care degenerase într-o pneumonie care îi punea viața în pericol. Și John de-abia venise de la spitalul unde Quintana lupta pentru viață, când s-a întors acasă și John a murit în fața ei la masă. John murise în timp ce fiica lor era în comă la câteva străzi distanță, inconștientă complet de faptul că tatăl ei dispăruse pentru totdeauna. Prima frază pe care Joan o scrie după moartea lui, John, rezumă esența experienței devastatoare. Viața se schimbă cu repeziciune. Viața se schimbă într-o clipă. Te așezi la masă și viața, așa cum o cunoșteai și o considerai stabilă, se sfârșește complet. Apoi adaugă două cuvinte care devin obsesia ei constantă și poate refrenul care se repetă mereu. Clipa obișnuită. Ea nu poate să scape de aceste două cuvinte simple, care conțin toată greutatea tragediei. Clipa obișnuită devine formula condensată a doliului ei, pentru că tocmai natura complet obișnuită a tot ceea ce se petrecuse înainte de moartea lui John, se așezaseră la masă pentru cină ca în orice seară obișnuită din mii de alte seri similare. Era ceea ce făcea aproape imposibil să creadă că s-a întâmplat cu adevărat și pentru totdeauna. Ea face o comparație istorică care contextualizează experiența ei personală în cadrul tragediilor colective. De exemplu, oamenii care au fost la Pearl Harbor pe 7 decembrie 1941 au descris invariabil ziua ca o duminică dimineața complet obișnuită, când nimic nu indica dezastru care va urma. Sau oamenii care au fost în turnurile gemene World Trade Center pe 11 septembrie 2001. Au început invariabil povestea traumei lor cu observația că era o zi oarecare de septembrie, însorită, plăcută și că nimic nu sugera că ceva teribil se va întâmpla în doar câteva ore. Un an întreg după moartea lui John,
Didion trăiește în ceea ce ea însăși numește gândirea magică, o formă de existență psihică care te face să crezi lucruri despre care știi perfect rațional că sunt complet imposibile, dar pe care nu le poți abandona emoțional, indiferent cât de mult încerci să fii logic. Cea mai cunoscută și mai comentată manifestare a acestei gândiri magice persistente este mărturia ei că nu putea să dea hainele lui John altor oameni care ar fi avut nevoie de ele. În special pantofii lui care stăteau neatinși în dulap și halatul lui mărimea XL din anii 70, pe care îl cumpărase de la un magazin din Beverly Hills și care încă se afla pe canapeaua din dormitorul lor, exact unde îl lăsase înainte de a muri. Joan nu atinge halatul pentru că o parte ascunsă din mintea ei, partea aceea care refuză să accepte finalitatea morții, crede că John ar putea avea nevoie de el dacă s-ar întoarce pe neașteptate. Ea știe perfect rațional că John e mort și că moartea e definitivă și irevocabilă. Știe logic că nu se va întoarce niciodată și că hainele vor rămâne nefolosite pentru totdeauna dacă le lasă acolo. Recunoașterea completă și intelectuală a acestui fapt indiscutabil nu anulează însă gândirea magică, care operează la un nivel mai profund și mai puternic decât rațiunea. Pantofii rămân în dulap exact unde îi lăsase. Halatul rămâne pe canapea neatins. Toate păstrate cu grijă, ca și cum ar putea deveni necesare în orice moment, dacă realitatea s-ar schimba brusc și imposibilul ar deveni posibil. Apoi, după un an întreg petrecut în gândire magică, constantă și copleșitoare, ea scrie volumul The Year of Magical Thinking, tradus și în limba română, Anul Gândirii Magice, pentru a încerca să înțeleagă ce îi se întâmplă și de ce gândirea magică persistă în ciuda raționalității. Ea nu scrie cartea ca să vindece durerea sau ca să treacă peste moartea lui John printr-un proces terapeutic de scriere. Într-un interviu acordat ulterior publicării, ea explică că a putut scrie cartea pentru că avea nevoie să își scrie calea de ieșire din haosul total în care se trezise după moartea lui, să folosească singura ei abilitate pe care o stăpânea pentru a naviga într-o lume care îi devenise complet de nerecunoscut. Procesul scrierii nu o salvează de durere sau de capcanele gândirii magice. Scrisul îi permite doar să își organizeze durerea în propoziții coerente, în capitole numerotate, să transforme haosul complet al experienței brute în narațiune, pe care o poate spune altora și pe care alții o pot înțelege parțial. Am parcurs 3 povești complete de iubire și pierdere. Am văzut cum s-au iubit, cum au pierdut, cum au continuat să existe după. Acum vine întrebarea finală. Ce a rămas din aceste povești? Iubirea dintre Rembrandt și Saskia s-a dus. Dar cred că în același timp ea a devenit eternă prin modul în care Rembrandt a refuzat categoric să o lase să dispară complet din viața și arta lui după moartea ei fizică. A pictat-o, evident, în timpul vieții ei scurte împreună, transformând fiecare moment fericit într-o imagine vizuală permanentă. Apoi a desenat-o pe patul de moarte, când corpul ei se stingea și când știa că o va pierde pentru totdeauna. Dar apoi a continuat să o picteze indirect în picturile lui de mai târziu, în alte figuri feminine care poartă ceva din lumina ei distinctivă, chiar dacă majoritatea tablourilor lui au devenit foarte întunecate după moartea ei. Titus, fiul lor, care nu-și cunoscuse niciodată mama, se va familiariza cu chipul ei prin picturile și gravurile acestea intime pe care îi le făcuse Rembrandt. Poate că în acest love story descoperim că iubirea profundă
Nu te lasă niciodată complet liber să mergi mai departe, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Devii altcineva după ce pierzi persoana pe care ai iubit-o cu adevărat, la nivelul cel mai profund posibil. Iar felul în care vedem aceste schimbări la Rembrandt nu este în jurnale sau în scrisori, pentru că el nu avea astfel de activități, ci în deciziile lui artistice. La finalul vieții, autoportretele lui Rembrandt arată un chip complet transformat de viață și de suferință. Și un chip pe care el nu îl cosmetizează nicio secundă. Pentru aproape 9 ani după moartea Saskiei, Rembrandt refuză să-și picteze propriul autoportret, evitând complet să se privească pe sine în această perioadă de doliu profund. Când revine însă la autoportrete, târziu în viață, dacă vă uitați cu atenție la ultimele portrete pe care și le-a făcut, veți vedea că el își desenează petele de pe piele, ridurile și orice alte diformități asociate cu vârsta, în timp ce le privește direct, uman, vulnerabil. Rembrandt va muri deziluzionat, singur. Din păcate, Titus moare de ciumă un an mai devreme de moartea lui Rembrandt. Și, în mod trist, va fi îngropat în cimitirul săracilor ca un anonim, până când arta lui va fi redescoperită. La fel, iubirea dintre C.S. Lewis și Joy devine eternă prin refuzul categoric și conștient al lui Lewis de a accepta orice falsă consolare. A Grief Observed rămâne o mărturie neobișnuit de onestă despre ce înseamnă cu adevărat să pierzi pe cineva pe care l-ai iubit la cel mai profund nivel posibil. Dacă veți citi cartea, veți descoperi că în ea autorul nu oferă niciun moment ceva magic de revenire la normal. Nu oferă nicio epifanie reconfortantă care face durerea să dispară. În ciuda erudiției, a studiului aprofundat al teologiei, experiența de viață a lui Lewis ne arată că pentru el pierderea nu a putut fi compensată prin găsirea unui răspuns intelectual sau teologic care să facă durerea să aibă sens complet sau măcar să o transforme în ceva mai productiv. El a rămas puțini ani cât a mai trăit, până când a murit, cred eu, de inimă frântă, cu întrebări deschise. Doliul lui nu a fost ca un tunel care avea un capăt vizibil. În urma iubirii dintre Joan și John a rămas această carte care ulterior s-a transformat în piesa de teatru Anul Gândirii Magice, care a fost jucată ani de zile pe Broadway și la Londra. Mai mulți ani cât s-a jucat piesa aceasta, care este o piesă cu un singur personaj feminin, jucată în cea mai mare parte de faimoasa actriță Vanessa Redgrave, Didion a fost prezentă la fiecare reprezentație și la fiecare repetiție. Această retrăire a doliului a fost ancora ei existențială. Modul în care și-a permis ea să trăiască și în același timp să nu trăiască mai departe. Pentru ea, acele câteva ore petrecute din nou la teatru însemna să-l regăsească pe John și pe Quintana, care, din nefericire, a murit și ea la scurt timp după tatăl ei. Și știu că, ajunși în acest punct, puteți considera că subiectul pe care l-am abordat este teribil de trist și de dureros. Am fi putut să ne oprim doar la partea frumoasă, transformatoare, constructivă a iubirii. Și asta ar fi fost de ajuns. Și totuși, aceste 3 pierderi și modalitățile unice prin care fiecare artist a încercat să le facă față, cred că ne arată de asemenea și sursa unora dintre cele mai emoționante lucrări pe care le putem cunoaște. Picturile târzii ale lui Rembrandt și volumele despre doliu și durere ale lui C.S. Lewis și Joan Didion. Poate că dacă
cunoaștem aceste povești, putem aprecia aceste lucrări altfel. Putem rezona altfel la fiecare imagine și la fiecare pagină citită. Mecanismul fundamental rămâne identic în toate trei cazurile. Durerea brută e prea copleșitoare și prea mare ca să o porți doar în interior, fără să faci implozie. Așa că o transformi în limbaj artistic, limbajul pe care îl stăpânești cel mai bine și prin care poți materializa ceva din experiența ta izolată și aparent incomunicabilă. Ce face o iubire să rămână în memoria noastră pentru totdeauna? Faptul că devii altcineva lângă persoana aceea. Te schimbi pe nivelul pe care nu le înțelegi complet până când ea dispare și realizezi cât de mult din cine ești tu fusese construit în și prin relația cu ea. Iubirea aceasta devine fundația pe care stă întreaga viață și tot ceea ce crezi mai departe. Ca societate, putem începe să înțelegem că anumite pierderi sunt de neconsolat. Și asta descoperim și din aceste experiențe. Lewis nu găsește niciun răspuns satisfăcător în A Grief Observed, după un an întreg de scris intens și de analiză teologică profundă. Joan Didion păstrează pantofii lui John în dulap și apoi retrăiește sub forma unei piese de teatru amintirea relației ei cu John. La fel și la Rembrandt, cicatricea emoțională a devenit parte integrantă și vizibilă a identității sale nou formate. Lasă-mi un comentariu și spune-mi dacă vreuna dintre aceste trei povești diferite rezonează cu experiența ta personală directă sau cu observațiile tale despre viața altora din jurul tău. Iar dacă simți că acest episod te-a făcut să meditezi mai mult la relația dintre iubire și pierdere, dă-i un like. Așa voi putea ști dacă astfel de teme sunt interesante pentru membrii canalului. Iar dacă te interesează să faci parte din comunitatea canalului care are acces la clipuri și materiale exclusive, te rog să iei în considerare să te înscrii în camera membrilor. Mulțumesc că ai ascultat până la final. Până data viitoare, să fim bine, chiar și cu cicatricile noastre, care e posibil să nu dispară niciodată complet.